Deci atât suntem din nou în emisie la ora 8 și 17 pe 7 a 11 vom face câteva reportaje, deci mai bune, am lucrat mai mult, nu m-am simțit prea bine. Tone Musante la Iași, deci reportaje despre construcțiile din Iași de la început, din anii, să spunem, 63, 70, cu care se laudă atâta comuniști. Deci ce se întâmplă acum, la nivelul anului 1963, deci dezastru era total în țară, era România cambogiană, deci plină de lagăre de concentrare, de lagăre de exterminare, erau lagăre de exterminare, să extermina vechea clasă, cumva de oameni mai bogați, mai pregătiți, și se ridica, spuneau comuniști, o nouă clasă de oameni care ar fi trebuit să conducă puri, curați. Din păcate, operațiunile comuniștilor duc la un dezastru total economic. Deci țara era într-un dezastru economic. Practic nici nu făcuseră prea multe reforme, mai mult uciseseră, exterminaseră. Spuneau că sunt vinovați cei care au condus România în război, da, erau, dar nu erau așa de mulți, să spunem, să fi fost vreo 100.000 bandele carliste. 200.000, să spunem, dar ei uciseseră de 10 ori mai mult, deci 10 ori mai mult, intereseseră pictura, intereseseră sculptura, fuseseră cu totul și cu totul, să spunem, anormal. Bineînțeles, totul era dirijat de marile puteri coloniale, deci în afară de Rusia și de Anglia și de Franța și de Nord-America, regele, cum am arătat, făcuse intenționat greșeli, și Carol, deci al doilea, și Mihai I, dirijați de mari de puteri coloniale, nu trebuia intrat în război, deci greșeli uriașe, nu trebuia vândut petrolul pe $1. Și v-am spus cum am venit în 66 aici, orașul arăta halucinant, numai cu dărâmături și din război. Comuniștii mai dărâmau câte o casă forțată, așa, lumea stătea, să spunem, cu cuțitele prin casă, cu pistoale, cu ce mai aveau ca să nu le dărâme casele. Și ce se urmărea, deci comuniștii erau cumva prinși așa în cors, terminați, că nu putuseră să ofere populației o variantă de viață bună. Își pierdeau și sprijinul muncitorilor. Deci, clasa muncitoare pe care se bazase ei, se bazaseră comuniștii, le retrăgea sprijinul. Și încep să caute tehnocrați și în țară și în afară să construiască niște uzine și niște blocuri.